Ce înseamnă să fii femeie? Este un discurs foarte, foarte complex. Am să-ți povestesc, în schimb, ce am învățat despre ce înseamnă să fii femeie. Am învățat că bărbatul meu este Dumnezeul casei. Am învățat că Dumnezeu este peste tot. Am învățat că prin supunerea în fața bărbatului meu am rezolvat probleme de sănătate, probleme de relaționare a copiilor cu cei din jur și cu noi, probleme relaționale cu părinții, cu socrii, mai ales cu soacra. Acolo aveam una dintre marile dificultăți. Am învățat că prin supunerea în fața bărbatului Dumnezeu intră în viețile noastre și face tot perfect. Ce presupune supunerea în fața bărbatului? Am încetat să mai critic, am încetat să îmi doresc altceva decât îmi oferă sau decât îmi oferea. Am încetat să-l mai controlez sau să-mi controlez copiii. Am încetat cu nemulțumirile și, în schimb, l-am apreciat și îl apreciez. I-am mulțumit și mulțumesc pentru tot ce face pentru noi și îl împuternicesc, îl susțin. Am încredere că va face întotdeauna alegerea perfectă, pentru că este Dumnezeu acolo. Nu știam lucrurile astea, știu că poate să pară un lucru ciudat sau că poate să creeze frică. Spun asta pentru că mie mi-a creat. Eu veneam dintr-un spațiu în care eram o feministă convinsă. Nu m-ar fi putut schimba nici nimeni. Eram convinsă de cum eram, credeam că sunt perfectă și am descoperit că nu era chiar așa, că soluția la toate lucrurile care se întâmplau în viața mea și de care nu eram mulțumită, era la mine. Aveam niște probleme de sănătate, niște dezechilibre hormonale care pe urmă au generat niște probleme. Copilul cel mai mic din familie, care atunci când am descoperit acest lucru, avea 7 ani, era nemulțumit de dimineața până seara. Deci era ceva pentru toată casa, pentru noi toți, era ceva fenomenal. Rezultatele la școală, lucrurile pe care le aveam în fiecare zi de făcut, era mereu o luptă. Și toate lucrurile acestea și alte lucruri, probleme la școală, probleme relaționale cu părinții, cu socrii, s-au rezolvat prin supunerea mea în fața bărbatului. Prin acest simplu fapt, Dumnezeu a intrat în viețile noastre și a făcut totul un miracol. Nu încetez să mă surprind sau nu încetează să mă surprindă de ce lucrare poate face. Nu mi-am imaginat niciodată, pentru că nu credeam că lucrurile astea ar putea fi posibile. Și după supunerea în fața bărbatului, este cam un an și un pic, un an și câteva luni, 2, problemele mele de sănătate au dispărut, în 18 zile au dispărut. Copilul de 7 ani a devenit un copil, nici măcar nu credeam că este posibil. Copilul cel de 11 ani, care pe vremea aia avea 10 ani, a rezolvat niște probleme la școală cu o învățătoare, care nici aia nu credeam că era posibil. Eram 3 ani în care mereu eram în tratative să schimbăm școala.
părinți, relația cu părinți, relația cu socrii, relațiile la serviciu, relațiile cu cei din jur au devenit ceva fantastic. Mi-am recunoscut, nu mi-am cunoscut, de fapt vreau să spun, mi-am cunoscut copiii și mi-am cunoscut soțul cum sunt ei într-adevăr. Copiii au devenit copii bucuroși, creează tot felul de lucruri, au descoperit și descoperă talente pe care nici noi nu știam că le au. În casa noastră lucrurile sunt armonioase. Înainte de descoperirea acestui lucru, eram și în poziția în care am cerut divorțul și Dumnezeul casei a fost statornic și dârz și mulțumesc pentru asta și a spus: hai să avem răbdare, să lăsăm zilele să treacă, să vedem cum merge. Și a mers într-un mod extraordinar, că la o lună și ceva distanță am descoperit acest lucru, că bărbatul este Dumnezeu și că toți cei din jur sunt Dumnezeu și lucrurile au luat o altă întăsătură. Dacă te interesează cum am făcut sau ce am făcut, fiecare pas, poți să lași un comentariu sau poți să ne urmărești pe Școala Iubirii, pe canalul Școala Iubirii, lui Marius Ghidel, și vei găsi acolo o mulțime de testimonianțe și metode de aplicare a ceea ce spun. Nu te costă nimic, este totul gratis, nu este un mesaj comercial. Și atât. Îți mulțumesc că m-ai ascultat. Și de ce fac lucrul acesta? Pentru că împărtășesc bucuria, liniștea, pacea pe care am dobândit-o, pe care Dumnezeu mi-a dat-o, și din bucuria de a dărui. Îți mulțumesc că m-ai ascultat.